Pentru mine și mă bucur că ne vedem, stimați consilier local, domnul consilier local, domnul primar, domnul primar, domnul președinte, domnul senator, domnul deputat, doamna Lorențiu Ioveanu, colegi din presă. Mă bucur să fim astăzi împreună la ședința de investire a noului consiliu local și de punerea jurământului pentru consilierii locale față mandat și respectiv domnul primar. În acest sens, o să dau citire pe scurt. Hotărâre din prunotată dosarul 5640 pe 2019. Bună ziua, domnul consilier. Haideți. Hotărâre numărul 4. Hotărârea numărul 413 din 13 octombrie 2020, pronunțată de judecătoria Romani și admite cererea formată de biro electoral de circunscripție numărul 76, Trifești, de sunează de validarea mandatelor următorilor consilieri locali din cadrul Consiliului Local al Comunei Trifești și se validează următoarele mandate. Cosma Gheorghe, Dămian Marcel Gheorghe, Leponschi Meșeșmit, Frankfurt pe Main, Cosma Ioan, Sava Cezar, Cojocariu Ioan, Vasilica Maria, Moroșanu Cristian Constantin, Duminică Vasile Octavian, Dramul Costel, Fermicerul Constantin Bogdan, Murarul Cezar Teodor, Chiriac Cătălin și Groza Florin. Și se invalidează în motar mandatul domnului consilier Lupu Dan-Marian, care a făcut act de renunțare la mandatul de consilier local, locând pentru mandatul de primar al comunei Trifești. Vă propun domnule decan de vârstă, cred că domnul Duminică, nu? Da. Sau domnul secretar, cum domnul Duminică. Doriți, domnul Duminică, să dați citire listei de consilier local prezenți astăzi în ordinea alfabetică sau în ordinea în care chiar nu domnul secretar, pentru a depune fiecare jurământul în fața colegilor. O Constituția și Biblia și întreabă pe față, nu? Invitație de ziua 28 octombrie 2020, ora 14, sunteți invitat la Consiliul Local al Comunei Trifești Județeneans pentru a participa la ședința de constituire a Consiliului Local, care a fost convocată prin ordinul prefectul numărul 373 din 21.10.2020. Primul pe listă, numele și prenumele primului consilier, Chiriac Cătălin. Păi, nu te aveți în față. Nu, domnul secretar, fiți operativ, vă rog. Plecați în nou, frate. Păi, puneți undeva, mijlocul la fiecare în față. Uitați aici. Mergeți în față, vă rog. Eu zic așa, la mine, pe polul, de la mijloc. Da? Vă rog frumos. Luați față la sală ca să semnați, să citiți, să vă rămâne și să filmați. Doar partea cu jurământul. Da. Jur să respect funcțiile. Pune mâna pe din greșcă. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în putere și începerea mea pentru binele locuitorilor comunei Trifești, județul Neamț. Așa să ne ajute Dumnezeu. Felicitări, domnul consilier. Vă rog să se înmați. Să vină în pozițiile astea. Eu am așezat pe așa ca domnul secretar. Cel mai bine puneți pe mijloc lângă Costel Gramă, ca să vadă presa, că așa... Eu am dat, cum era să... Urmează un dos. Nu, atât, doar cu rământul. Sunt în dosarul dumneavoastră, da? Mulțumesc. Numărul 2 pe listă este domnul Cojocariu Ioan. Alianța PNR-ul. Numărul Alianța, s-a fost gândul permanent. Jur să respect Constituția și legii țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în putere și cu cererea mea pentru binele locuitorilor comunei Trifești. Așa să merg de Dumnezeu. Felicitări, domnul consilier. Dați-mi, vă rog, cum o spune acela.
Domnul Cosma Gheorghe, Partidul Național Liberal. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce îmi stă în putere și în cercurile mea și în mine locuitorii comunei de Trifești. Așa și să ne ajute Dumnezeu. Felicitări, domnul consilier. Următorul, domnul Cosma Ivan. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac bună credință tot ceea ce stă în putere și pricerea mea pentru binele locuitorilor comunei Trifești, județul Neamț. Așa să mă ajute Dumnezeu. Felicitări, domnul consilier. Constituția și legile țării și să fac bună credință tot ceea ce stă în putere de începerea mea pentru binele locuitorilor comunei Trifești, județul Neamț. Așa să mă ajute Dumnezeu. Felicitări, domnul consilier. Vasile Octavian, ales consilier la legile locale din data 27 septembrie 2020, în conformitate cu prevederile dispoziției articolul 117 din ordonanța de urgență a Guvernului 57/2019 privind codul administrativ, cu modificările și completările ulterioare, depun în fața Consiliului Local următorul jurământ. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce îmi stă în putere și priceperea mea pentru binele locuitorul comunei Trifești, județul Neamț. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Felicitări, domnul consilier. Da, mulțumesc, domnul. Da, luați pe dosarul. Dosarul la... Da. Se pregătește domnul Groza Florin. Următorul Groza Florin, da? Jur să respect Constituția și legile țării, să fac cu bună credință tot ce este în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor comunei Trifești, județul Neamț. Așa să ne ajute Dumnezeu. Felicitări. Următorul este domnul Nehonski, Meșă, Mâncan, Curtemai. Jur să respect Constituția și legile țării, să fac cu credință tot ce este în putere și priceperea mea pentru binele locuitorilor comunei Trifești, județul Neamț. Așa să ne ajute Dumnezeu. Felicitări, domnul consilier. Moroșanu Cristian Constantin. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în putere și priceperea mea pentru binele locuitorilor comunei Trifești, județul Neamț. Așa să ne ajute Dumnezeu. Felicitări, domnul consilier. Având în vedere aglomerația, să-mi permiteți. Mai întâi o secundă. Scuzi, un serior direct în față. Vedeți? E domnul Murar. Păi nu era domnul Murar, de asta zic. Nu. Da. Cine trebuie? Domnul Murar. Domnul Murar. Domnul Murar. Eu nu vreau să iau domnul. Poate dânsul vrea să-mi ia domnul, dar eu nu. Trebuie să vedem. Murar, cel de articolul. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în putere și priceperea mea pentru binele locuitorilor comunei Trifești și județul Neamț. Așa să ne ajute Dumnezeu. Felicitări. Acum urmează. Acum ați vrut să vă am dreptul din mult, domnul Murar, dar nu e nimic.
Mulțumesc că mi l-ați mai dat dumneavoastră date. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterea și priceperea mea pentru binele locuitorului comunei Trifești, județul Neamț. Așa să ne aștept Dumnezeu. Felicitări, domnul consilier. Vă mulțumesc tare mult, domnule Trifești, onorată asistență. Nu merge. Mă duc cu ceva, da. Stavă? Stavă. Domnul Sărmicier, eu constat timp votat. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce sunt puterile și priceperea mea pentru binele locuitorii comunei Trifești, județul Neamț. Așa se ne aștept pe Dumnezeu. Felicitări, vă rog. Mulțumesc. Pe urmă, doamna Vasilică Maria. Da, așa a vrut domnul președinte. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor comunei Trifești, județul Neamț. Așa să ne ajute bunul Dumnezeu. Felicitări, domnul consilier. În a doua parte a ședinței, o să dau citire un minut. Vă rog, liniște. O să dau citire încheiere numărul 493/10/2020, pronunțată în dosarul 5641/291/2020. Sentința judecătorească prin care numele legii se dispune Adevărul articolul 110/115/2015 și articolul 149/57/2019, actualizată, se validează alegerea în funcția de primar al comunei Trifești, județul Neamț, a candidatului domnului Lupu Dan-Marian. Felicitări, domnule primar! Mulțumesc, domnule prefect. Jur să respect Constituția și legile țării, să fac cu bună credință tot ceea ce îmi stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor comunei Trivești, județul Neamț. Așa să ne ajute Dumnezeu. Felicitări! Aceste lucruri fiind adoptate cu momentul trecut, urmează de acum domnul secretar, în cursul zilei de mâine sau cât mai curând posibil, să trimiteți aici la prefectura din Neamț actele pentru emiterea ordinului de constatare a procedurilor de prindere prin legalitatea construirii Consiliului Local. În prima ședință ordinară de îndată, cum vreți proceda dumneavoastră, urmează să validați pe ceilalți doi consilieri locali care nu au fost astăzi, comisii de specialitate și parcurgeți la alegerea unui viceprimar. Majoritatea absolută se descrie, aveți 15 consilieri locali, mai cu un număr minim de 8 voturi, prezent vot secret, prin numărul total al aleșilor locali. Mai departe, permisiunea dumneavoastră, domnule președinte de ședință, o să vă rog să îmi dați și mie cuvântul domnilor deputați, senatori, Începând cu dumneavoastră, după care domnul Vozmanciuc, domnul Revoreanu. Mulțumesc frumos, domnul președinte, stimați consilieri local, domnule primar. Felicitări pentru mandatul și pentru crederea cetățenilor, dată în 27 septembrie 2020. Sunteți aleși în mandat de consilier local pentru următorii 4 ani, cum spunea și domnul președinte Lupu Dan-Marian la început, indiferent de culoarea politică, indiferent de partea cărui partid politic a scandat la alegerile locale, așa cum ați depus astăzi jurământul să vă puneți în slujba cetățenilor întreaga pricepere, putere, pentru a face lucruri bune în comunitatea dumneavoastră, pentru cetățeni, vă rog și sper ca dumneavoastră să echipuiți bine, să cântăriți bine fiecare hotărâre de consiliu local pe care veți aproba, să gândiți întotdeauna pozitiv și constructiv, într-un spirit de uniune, dar într-un spirit în care proiectele de hotărâri care vin din partea domnului primar, a personalului tehnic, din primar,
primărie sau a grupurilor de consilieri locali și care sunt importante și bune pentru comunitate, să ne sprijiniți în comunitate și să lăsați pe parte, nu știu, poate adversitățile de ordin politic sau de ordin personal, pentru că în mandatul de 4 ani primează interesul locuitorilor comunei Trifești și așa ați depus astăzi jurământul pe Biblie și pe cruce. Felicitări tuturor aleșilor locali. Vă felicit, domnule primar, pentru mandatul din 2016-2020. Ați avut un mandat bun, un mandat care v-a definit ca un om luptător pentru comunitatea dumneavoastră, ca un om care vă iubiți colegii și vă iubiți concetățenii. Vă asigur de toată prezenia și de tot respectul meu, calitate de inspector județului Neamț și mandatul 2020-2024, în calitate de prieten al dumneavoastră și al comunității, vă asigur de tot sprijinul și ajutorul meu, al colegilor mei, în toate proiectele pe care vi le propuneți sau care le aveți de dus la bun sfârșit. Succes tuturor și succes, domnule primar! În primul rând doresc să vă felicit pe fiecare dintre dumneavoastră pentru că ați reușit să câștigați încrederea cetățenilor din comuna Trifești. În al doilea rând, știu că ați trecut, indiferent care de cei care ați mai fost consilieri locali sau sunteți la primul mandat, printr-un moment emoționant, cel al depunerii jurământului. În al treilea rând, dați-mi voie să felicit executivul primăriei pentru activitatea pe care a depus-o până acum, atât domnul viceprimar Cezar Sava, dar mai ales domnul primar Lupu, și le urez să-și ducă la bun sfârșit proiectele începute și să dezvolte împreună cu dumneavoastră, care sunteți mini-parlamentul local, noi proiecte pentru a dezvolta comunitatea locală. Pentru că numai prin dezvoltarea comunității locale puteți crește gradul de bunăstare al fiecărui cetățean din comuna Trifești. Noi, parlamentarii Partidului Național Liberal, suntem la dispoziția dumneavoastră și vă vom oferi orice suport aveți nevoie la București sau la alte instituții ale statului român pentru a veni în sprijinul dezvoltării comunității dumneavoastră și în sprijinul prosperității fiecărui cetățean din comuna Trifești. Vă mulțumesc și vă salut și eu. Vă felicit pentru obținerea mandatului de ales local. Domnule primar, vă felicit pentru mandatul pe care l-ați încheiat. Sunt lucruri frumoase care s-au întâmplat în comună. Mă bucur că am putut să fiu alături de dumneavoastră la începutul unor obiective, atunci când lucrările stăteau să înceapă pe parcurs, dar și la sfârșit, atunci când ele au fost încheiate. Sunt convins că perioada următoare va fi una de asemenea prolifică pentru comuna Trifești, mai ales că anul următor va începe exercițiul financiar bugetar al Comisiei Europene, cu bani importanți pentru România, un record reușit, și prin implicarea directă a președintelui și a premierului, aproape 80 de miliarde de euro, bani care sunt defalcați deja pe domenii, până la sfârșitul lunii vor fi repartizați și pe axii și direcții, astfel încât anul următor va demara cu implicare pentru atragere de fonduri către OAT-uri. Eu sunt convins că primăria Trifești va fi în pole position pentru a atrage cât mai mulți bani pe obiective importante, alături de fondurile care vor veni de la Guvernul României, fonduri care vor veni de la diferite instituții care pot sprijini pe diferite linii de finanțare. De aceea, eu cred că legislativul local, Consiliul Local trebuie să fie implicat, dedicat și responsabil. Campania electorală la nivel local s-a încheiat, începe munca la nivel local în cei 4 ani, muncă care trebuie să fie pe măsura așteptărilor încrederii oferite de cetățeni. Sunt convins că, așa cum a lucrat foarte bine în echipa Lupu împreună cu Cezar în mandatul trecut și ați obținut lucruri frumoase împreună cu Consiliul Local care a funcționat până în acest moment, împreună veți putea face lucruri frumoase și în următorul mandat cu reușite deosebite, pentru ca după 4 ani cu toții să puteți merge cu demnitate prin comună, cu fruntea sus, privind în ochii oamenii, pentru că ceea ce
veți realiza va fi pe măsura așteptărilor. Mult succes tuturor, sănătate, felicitări și Doamne ajută! În încheiere, vreau să vă spun și eu câteva cuvinte. În primul rând, felicitări tuturor care astăzi ați depus jurământul, fiecare dintre dumneavoastră consilier local, domnule primar, la fel și dumneavoastră felicitări. Sunteți o echipă frumoasă, o echipă bine așezată, cu o pondere politică echilibrată în Consiliul Local și care îmi doresc ca în viitorii 4 ani de zile să facă aceleași lucruri cu aceeași sârguință pe care și dumneavoastră și domnul viceprimar și împreună cu întreaga echipă din Consiliul Local le-ați avut în acești 4 ani de zile. Vă felicit pe fiecare dintre dumneavoastră și mult succes! Al doilea aspect care vreau să-l subliniez este că îmi doresc ca, indiferent de culoarea politică pe care o are fiecare dintre noi, să primeze înainte de toate rațiunea și înțelepciunea. Și de aceea eu aici am un sentiment de mulțumire și de bucurie când mă uit la cât de bine a funcționat această echipă, acest tandem, Cezar Sava ca viceprimar, domnul Lupu ca și primar, pentru că fiind astăzi aici în această sală, îmi dau seama că cu sprijinul Consiliului Local, împreună această echipă au reușit să facă câteva pași care se și văd prin obiectivele realizate. Și acești câțiva pași făcuți înseamnă că, de fapt, am început o nouă etapă în 2016, o etapă pe care o vom continua împreună și de aceea, având o reprezentare politică diversă, de toate culorile politice în Consiliul Local, subliniez că înțelepciunea vreau să primeze și împreună vreau ca această comună să cunoască dezvoltare și un obiectiv pe care vreau să-l avem noi toți în județul Neamț este ca în 2024 fiecare comunitate să aibă apă, canal, gaz și ulterior, sau în același timp, dar ulterior după ce am implementat aceste prioritățile, asfalt. Cred că făcând aceste lucruri putem spune că mergem urcând în fața oamenilor și să le asigurăm că ne-am făcut datoria și menirea de oameni politici și în același timp am ridicat nivelul de civilizație, de trai, de confort pe care noi ne-l dorim la nivel individual, dar și la nivel colectiv. Spunând în încheiere, vreau să vă asigur că noi, cei care astăzi am venit în fața dumneavoastră cu respect, am venit pentru a vă garanta că suntem aleși de dumneavoastră, vrem să fim aleși dumneavoastră și o să fim oricând la dispoziția dumneavoastră pentru ca proiectele acestei comune să fie bine susținute, indiferent de forul la care veți accesa. Proiectele europene sunt o prioritate pentru noi, iar suma imensă pe care România o are de accesat, vreau să fie o sumă imensă și în județul Neamț. Mult succes comunei Trifești, mult succes județului Neamț, felicitări domnule primar. Mulțumesc! Domnul președinte, bănuiesc că putem închide lucrările, nu? Cred că da. Mulțumesc frumos! O zi bună vă doresc la toți și un cei 4 ani fără evenimente și să ne împărtăm exact ca o familie care are un stâlp bun. Doamne, mulțumim frumos, mulțumesc. Vă spun din nou, bineînțeles, din Comuna Trifești, cu județul Neamț, o comună cu amintari din gospodari și privitori. Nu știu că vă știți, domnule deputat, ne-ați ajutat. Mulțumim foarte mult. Știți că între noi și Roman ne desparte doar Moldova seacă. Așa că trebuie colaborarea între noi. Ca la Mirco, la sorbire într-o... La sorbire. Da. Un secat într-o sorbire. Să dea Dumnezeu să ducem la bun sfârșit tot ceea ce am început pentru comuna noastră, să colaborăm bine. Mult succes vă doresc tuturor, să aveți o după-amiază liniștită, mulțumim din suflet, pentru prezența dumneavoastră. Felicitări tuturor!